pe fântâna cea pururea curgătoare și de Dumnezeu dătătoare, pe izvorul cel dumnezeiesc care izvorăște apele darului mai presus de cuvânt, cu un glas să lăudăm pe cei ce cerem lui dar, ca cel ce izvorăște tămăduiri în toate zilele. Pentru aceasta, după datorie, apropiindu-ne cu dragoste, să scoatem apă cu credință și să zicem, rugăm-ne, rourează-ne cu darul Tău, ca să strigăm Ție, bucură-te ceea ce ești izvor de viață, Dătător. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut fără sămânță, pe cuvântul Tatălui cel mai înainte de veci, deschidem gura mea spre lauda Ta, ca să Te slăvesc strigând către izvorul Tău, unele ca acestea. Bucură-te, ocean înțelegător, care asemenea norilor reverb și minuni peste toată lumea, bucură-te, Siloame, al doilea, care covârșești curgerile Nilului cu revărsarea darului. Bucură-te, apă care izvorăști ca dintr-o piatră cu preaslăvire și a Iordanului lucrare ai primit. Bucură-te, mană de mântuire care te face arătată spre trebuința celor ce cer bogata Ta apă cu adevărat îndestulătoare. Bucură-te, izvor din care curge toată bunătatea și îndestularea de tămăduire. Bucură-te că din Tine izvorăsc din destul facerile de bine. Bucură-te că tuturor le dai celor ce cer întărire sufletelor și sănătate trupurilor. Bucură-te ceea ce ești izvor de viață, Dătător. Stăpânul cerului și al pământului, lucruri minunate și preaslăvite a săvârșit întru Tine, ceea ce ești cu totul fără pricană, pentru că de sus a picurat, arătat ca o ploaie în pântecele Tău, dumnezeiască mireasă arătându-te pe Tine izvor de tămăduiri, care vindeci pe toți cei ce-ți cântă. Aliluia! Dumnezeiesc izvor al Raiului Fecioară și Maică Cerească, pe Tine Te numim după vrednicie, căci curgerea și darul izvorului Tău au străbătut în cele patru părți ale pământului, care se acoperă pururea cu străine minuni, din apa ce se dă spre băutură tuturor celor ce cer. Pentru aceasta, bucurându-ne toți creștinii, cu credință alergăm la izvorul Tău, scoțând totdeauna apă, cu sfințenie și cu dulceață, zicând. Bucură-te, izvorule curgător de tămăduiri, bucură-te că în dar reverși din destul bogate vindecări celor bolnavi. Bucură-te că pe cei orbi ce aleargă la Tine a vedea lămurit îi faci. Bucură-te că pe mulți șchiopi ai îndreptat. Bucură-te că pe slăbănogi ai întărit. Bucură-te că prin turnarea apei de trei ori pe cel mort l-ai vindecat. Bucură-te, minune străină, acoperită pururea de slava celui prea înalt.
bucură-te că pe tine te numim Rai cugetător. Bucură-te că ca o ploaie pe pământ uscat, căzând adâmp, sufletele cele însetate de viață. Bucură-te ceea ce ești izvor de viață dătător. Puterile tale cele mari și pline de minuni nedeșertate și mai presus de fire pe care tuturor le reverși, cine le va putea spune, o izvorule dătător de daruri, că nu numai că gonești bolile cele cumplite de la cei ce aleargă la tine cu dragoste, ci și patimile cele sufletești le speli, curățindu-le la toți cei ce-ți cântă ție. Aliluia! Pe norul cel ceresc, cu cântări minunate să lăudăm credincioșii, care pe picătura Hristos, dătătorul de viață, pe pământ l-a plouat, pe apa cea dumnezeiască și vie, cea săltătoare și izvorătoare, fără de moarte, a dăruit-o nouă credincioșilor, care cântăm. Bucură-te, vasul băuturii celei dumnezeiești, ceea ce după băutură niciodată nu se deșartă. Bucură-te ceea ce alunge setea care topește sufletele. Bucură-te că din pântecele minții cei ce beau înțelepțește, revarsă râuri dumnezeiești. Bucură-te că tuturor le izvorăști darul din destul. Bucură-te, izvor de viață primitor, care pururea izvorăște daruri. Bucură-te, fântâna tămăduirilor, care toată tăria bolilor o arată a fi slabă și neputincioasă. Bucură-te, vederea orbilor. Bucură-te, dumnezeiască curăție a celor leproși. Bucură-te, ceea ce ești izvor de viață dătător. Izvorăște-mi mie, născătoare de Dumnezeu Fecioară, darurile cuvântului ca să laud izvorul tău, care izvorăște viață și dar credincioșilor, că tu pe cuvântul cel într-un ipostas l-ai izvorât nouă și izvor de tămăduire. De obște te-ai arătat tuturor celor ce cântă Aliluia. Biserica ta, prea curată Fecioară, se arată tuturor casă de doctorie, mai presus de fire că din moarte văzută, ridică arătat pe credincioșii cei ce aleargă la dânsa și tuturor izvorăște dulceață din destul, pentru care și noi nevrednicii cu cântări duhovnicești, veselindu-ne zice. Bucură-te, apa izvorului celui dătător de viață, bucură-te, norul care aduci ploaie de mântuire, bucură-te, vindecarea celor bolnavi, bucură-te, slobozirea celor din primejdii, bucură-te, răcureala celor înfierbântați de arșița păcatelor.
Bucură-te, luminarea ochilor orbiții de neștiință! Bucură-te, auzirea celor surzi! Bucură-te că pe cei ce zăceau în pat bolnavi, numai cu atingerea i-ai scăpat! Bucură-te, loc de tămăduire sfințit cu adevărat! Bucură-te că ne izvorăști din ceruri daruri fără împuținare! Bucură-te ceea ce ești izvor de viață dătător! Daruri din destul curg din tine, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că izvorăște apă de tămăduiri, din care se adapă sufletele credincioșilor, celor însetați de viață, și gonește arșița păcatelor celor ce cântă. Aliluia! Neamul omenesc te laudă pe tine, prea cinstită, că tuturor le izvorăști din ceruri daruri fără încetare, arătându-te pe tine izvor nemuritor. Dumnezeiască mireasă celor ce ți-aduc aceste cântări de laudă. Bucură-te, izvorătoarea apei Hristos, din care se adapă toată lumea! Bucură-te că Făcătorul tuturor într-o tine, ca o picătură s-a pogorât arătat! Bucură-te că pe cel orb l-ai făcut a vedea lumina! Bucură-te, izvorule, care ai deslegat prin apă firea pietrei cea înfricoșată! Bucură-te, curățirea leproșilor și sugrumarea diavolilor! Bucură-te că pe împărații ai făcut credincioși desăvârșiți! Bucură-te, înțelepciunea celor simpli! Bucură-te, bogăție de daruri a săracilor! Bucură-te că prin revărsarea apei tămăduiri de multe feluri le-ai dăruit! Bucură-te ceea ce ești izvor de viață dătător. Lucru cu adevărat necuprins și mai presus de fire este cel ce s-a lucrat întru tine, născătoare de Dumnezeu, că apa izvorului tău este tămăduirea bolilor celor de moarte aducătoare, ceea ce firea cu adevărat nu a văzut, pentru care și noi cu milință ne rugăm. Nu ne trece cu vederea, sârguiește ajutătoarea noastră grabnică, și ne izbăvește din cursele vrăjmașilor, ca să te lăudăm, zicând așa, aliluia. Măririle minunilor izvorului tău, Fecioară prea curată, cine le va putea spune ca ceea ce cu adevărat ai înspăimântat gândul omenesc prin picăturile izvorului tău, de care povestesc limpede lâna și mana și siloamul și piatra ceea ce a izvorât și pridvorul lui Solomon. Darul tău este mai presus de cuvânt și de gând. Drept aceea și noi, într-o unire de gânduri și glasuri, cântăm laudele acestea.
bucură-te, Fecioară, că din tine se revarsă apa care vindecă patimile cele de moarte aducătoare. Bucură-te, că din izvorul tău a curs apa care a vindecat sânul femeii cel cuprins de cangrenă. Bucură-te, grabnică vindecătoare a bolilor celor cumplite. Bucură-te, că prin stropirea apei credincioșii se sfințesc. Bucură-te, fântâna bucuriei celei neîncetate. Bucură-te, izvorule al frumuseții celei negrăite. Bucură-te, deslegarea tuturor bolilor. Bucură-te, înnecarea tuturor patimilor. Bucură-te, râul cel prea limpede care faci sănătoși pe cei credincioși. Bucură-te, apă care dai tămăduiri celor bolnavi de felurite boli. Bucură-te, ceea ce ești izvor de viață, dătător. Apa înțelepciunii și a vieții izvorând lumii, pe toți chem născătoare de Dumnezeu să scoată apele cele de mântuire și cu ea să stingă cărbunii înșelăciunii și ai necurăției. Drept aceea și noi credem cuvintele Fiului Tău, Stăpână, care a zis că în vecii nu vor înseta, cei ce cu credință vorbea din ea, zicând, Aliluia. Pântece mai înainte, sterb ai dezlegat, arătat cu curgerile izvorului tău, că și nașterii dăruiești, ca ceea ce ai născut pe Stăpânul tuturor, pentru care și noi, bucurându-ne, zicem. Bucură-te, curgerea înțelepciunii care curățește necunoștința, bucură-te, amestecare care picură dumnezeiască dulceață inimii, bucură-te, paharul manei, cel de viață turnător. Bucură-te, baie de Dumnezeu izvorâtă. Bucură-te, ceea ce izvorăști liniștea neputințelor. Bucură-te, ceea ce stinge văpaia bolilor. Bucură-te, ceea ce ai liniștit frigurile și ai stins aprinderea înfocării. Bucură-te, ceea ce ești, izvor de viață dătător. Minunile tale cele neauzite, Stăpână, fac pe toți credincioși și cei ce le aud a se minuna de apa izvorului tău, pe cei muți și surzi, ca și cum ar fi grăitorii face, iar pe cei ce pătimesc cumplit, îi vindecă și tămăduiește de săvârșit, pe cei ce cântă cu credință, Aliluia. Pe toate apele le covârșește, Fecioară, curată, apa izvorului tău, care dăruiește arătat izbăvirea de boli cumplite și dă sufletelor toată sănătatea, ca ceea ce se revarsă mai presus de fire tuturor celor ce cântă. Bucură-te,
Bucură-te că pe cei ce aleargă la tine îi scoți din cuptorul necazurilor. Bucură-te ușa prin care străbate razele luminii și luminează ochii trupești și sufletești. Bucură-te ceea ce singură ești mângâierea pământenilor. Bucură-te izvor prea cinstit. Bucură-te că prin curgerea izvorului tău diavolii s-au înfricoșat. Bucură-te că pe leon l-ai făcut călăuză orbului neștiutor spre al tău izvor. Bucură-te că a fi împărat l-ai încredințat. Bucură-te că el spre mulțumire biserică numele tău a ridicat. Bucură-te că tu dar făcător de minuni de la Dumnezeu ai primit. Bucură-te că pătimașii cei ce cu credință năzuiesc la izvorul tău se tămăduiesc. Bucură-te vas de apă neîmpuținată și de boli vindecătoare. Bucură-te că izvorul tău tuturor este îndeajuns îndestulător. Bucură-te ceea ce ești izvor de viață dătător. Lumină și tămăduire tuturor mădularelor omenești făcându-te, născătoare de Dumnezeu Fecioară, care ai născut pe Făcătorul și Ziditorul tuturor, din amestecarea tinei și apei ai iluminat negrăit ochii orbului. Cel ce se născuse orb și care nici cum nu vedea soarele cel dulce, care dobândind vederea și văzând lumina și marea minune izvorâtă din milostivirea ta cea negrăită a zis: Aleluia! Siloamul vindeca bolile, însă mai presus a arătat prea sfântă stăpână, izvorul tău făcător de minuni, fiindcă acesta nu numai odată într-un an, și nu numai acei ce iau mai întâi dobândesc sănătate, ci de-a pururea vindecă toată rana sufletească și trupească a celor ce cu bună credință și cu dragoste vin către tine strigând. Bucură-te, scăldătoarea în care se afundă toate durerile noastre, cele sufletești și trupești. Bucură-te, vas cu care primim bucuria și mântuirea. Bucură-te, piatră care a adăpat pe cei însetați de viață. Bucură-te, lemn care îndulcește apele cele amare ale mării lumești. Bucură-te, izvor nestecat al apei celei dătătoare de viață. Bucură-te, ceea ce îndulcește necazurile noastre cele amare. Bucură-te, apă care curățești spurcăciunea păcatului. Bucură-te, încetarea întristărilor noastre. Bucură-te, vindecarea bolilor noastre. Bucură-te, ceea ce ești izvor de viață dătător. Vrând să vedești minunile cele de la izvorul tău, ai poruncit stăpânului leon să ducă orbul în partea cea mai din lăuntru a pădurii și să-i stingă setea cea trupească cu apă, iar cu tine să-i ungă ochii lui cei întunecați, pentru ca să cunoască puterea ta și să nu fie tăinuit izvorul vindecărilor pe care îl dai în dar tuturor celor ce au nevoie. Pentru aceasta și noi nu tăinuim minunile
și facerile tale de bine către noi, robii tăi, ci cu mulțumire proslăvim pe Dumnezeu și cântăm Aliluia. Viața noastră pământească, afundată fiind în tina păcatelor, sufletul de păcate îmbolnăvit, trupul de dureri chinuit, pentru că mânia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre ne pedepsește. Către tine dar alergăm, Maica lui Dumnezeu, și înaintea izvorului tău cădem, rugându-te, spală tina păcatelor. Vindecă sufletele îmbolnăvite și trupurile chinuite le îndreptează, ca noi cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te, vindecarea patimilor sufletești, bucură-te, izbăvirea durerilor și chinurilor trupești. Bucură-te, voința cea bună a lui Dumnezeu către noi cei păcătoși. Bucură-te, adevărata îndreptarea celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor. Bucură-te, baie care speli cugetele noastre murdare de fără de legi. Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul care în dar curăță fără de legile noastre. Bucură-te că prin tine, după măsura credinței, se dau vindecări. Bucură-te, mijlocitoarea bucuriei celei veșnice. Bucură-te, ceea ce ești, izvor de viață dătător. S-a înălțat apa izvorului tău curată, mai presus de ceruri, aceasta fiind hrana sufletului, miere din piatră și dăruire de mană, slobozitoare de boli și mântuitoare. Pentru aceasta mulțimea credincioșilor, veselindu-se, saltă cântând Aliluia. Fântână izvorătoare de viață plină de daruri dumnezeiești, s-a arătat nouă prea cinstit izvorul tău, Stăpână, spre băutura, sfințirea și mângâierea noastră, iar noi cu dragoste, cinstindu-l și cu credință, îngenunchind înaintea lui Dumnezeu, strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, chezășuitoarea mântuirii păcătoșilor, bucură-te, vindecarea toate neputințele, bucură-te, ceea ce duci rugăciunile credincioșilor Fiului tău și Dumnezeului nostru. Bucură-te, pământul făgăduinței, din care ne izvorăsc toate bunătățile cerești și cele pământești. Bucură-te, ceea ce adăp brazdele pe care cresc mulțimile îndurărilor. Bucură-te, ceea ce ne povățuiești pe noi către patria cerească. Bucură-te, roa florilor celor neveștejite, bucură-te, ceea ce ești izvor de viață dătător. Născătoare de Dumnezeu Fecioară,
fă-ne vrednici de darurile tale și te rugăm, treci cu vederea păcatele noastre, dă tămăduire celor ce cu credință se apropie de izvorul tău și ceră binecuvântare și iertare de păcate, cântând Aliluia. Nu cere mai multă îndurare de la tine, Stăpână, decât precum te-ai milostivit și ai dat tuturor acelora care mai înainte de noi au ajuns la izvorul tău și au dobândit cele de folos. Așa te milostivește, deci, și spre noi, cei ce suntem cuprinși de faptele cele rele, ca să te slăvim pe tine, zicând unele ca acestea. Bucură-te, nădejdea noastră, în viața aceasta și după moarte. Bucură-te, cununa cea slăvită a celor ce au credință și se luptă împotriva ispitelor. Bucură-te, ceea ce dai veșnică mântuire celor ce se ostenesc în viața călugărească. Bucură-te, ceea ce izbăvești omenirea din foametea sufletească și trupească. Bucură-te, tare ajutătoare în războaie! Bucură-te, ceea ce ne păzești pe noi de năvălirea altor neamuri! Bucură-te, păzitoarea celor ce călătoresc pe pământ, pe apă și prin aer! Bucură-te, comoara legii noastre creștinești! Bucură-te că în orice vreme secetoasă cerem ajutorul tău, îl și dobândim. Bucură-te, stâlp neclintit al creștinătății! Bucură-te că prin minunile tale ai bucurat tot neamul creștinesc! Bucură-te, ceea ce ești, izvor de viață dătător! O, întru tot cântată stăpână născătoare de Dumnezeu Fecioară, izvorul cel nedeșertat al îndurărilor, noianul cel necurmat al iubirii de oameni, adâncul cel nemăsurat al bunătății, nădejdea și mântuirea tuturor creștinilor, la tine ridicăm ochii sufletelor și ai trupurilor noastre. Către tine tindem mâinile noastre cele slave și din adâncul inimii strigăm ție, caută spre noi dintr-o înălțimea ta cea sfântă, veți credința și umilința sufletului nostru, ascultă rugăciunea noastră pe care o facem către tine, din inima noastră cea împietrită și depărtează de la noi toate nevoile, toată răutatea și toată întristarea ce vine asupra noastră. Pentru această vremelnică viață, vindecă toate bolile și neputințele noastre cele sufletești și trupești, dăruindu-ne sănătate și ne izbăvește de veșnica muncă prin rugăciunile tale, ca să cântăm neîncetat Aliluia. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ai născut fără sămânță, pe cuvântul Tatălui cel mai înainte de veci, deschidem gura mea spre lauda ta, ca să te slăvesc strigând către izvorul tău unele ca acestea.
stea. Bucură-te, ocean înțelegător, care asemenea norilor reveri și minuni peste toată lumea. Bucură-te, Siloame al doilea, care covârșești curgerile Nilului cu revărsarea darului. Bucură-te, apă care izvorăști ca dintr-o piatră cu preaslăvire și a Iordanului lucrare ai primit. Bucură-te, mană de mântuire care te face arătată spre trebuința celor ce cer bogata ta apă cu adevărat îndestulătoare. Bucură-te, izvor din care curge toată bunătatea și îndestularea de tămăduire. Bucură-te că din tine izvorăsc din destul facerile de bine. Bucură-te că tuturor le dai celor ce cer întărire sufletelor și sănătate trupurilor. Bucură-te ceea ce ești, izvor de viață dătător. Pe fântâna cea pururea curgătoare și de Dumnezeu dătătoare, pe izvorul cel dumnezeiesc care izvorăște apele darului mai presus de cuvânt, cu un glas să lăudăm pe cei ce cerem lui dar, ca cel ce izvorăște tămăduiri în toate zilele. Pentru aceasta, după datorie, apropiindu-ne cu dragoste, să scoatem apă cu credință și să zicem: rugăm-ne, rourează-ne cu darul tău, ca să strigăm ție: bucură-te, ceea ce ești, izvor de viață dătător.